Cei ce încă pe cale plătesc nevăluiți, zic că între tine și noi, nătrăcute prăpăstii străjuiesc. Mulți, întoși în cale, te tăgăluiesc. Câți s-au aflat, zâmbesc și îmi spun mic. Doamne, unde încep a visul de cele? Ce drum să apuc? O tot lung. Nu cruți nimic, nu să ajung la marginea ta. Să mă duc în ele. Deodată, o spală mă țin, o bănuială scriitor de grea. Propăsile tale încep chiar din mine. Dintr-un început deschise, sunt în inima mea. Eu nu știu dacă putea urca deodată la tine, tu însă, Doamne, cobori când vrei. Măcar întreabă, vin, te aștept încă mănuță la mine. Cum n-am pe mine, nici zăbor, nici dacă, pune strajda la ușă și la fereastră, să nu intre peste noi nici bine, nici rău, ca să tulbure petrecerea noastră și o zi întreagă, Doamne, să fiu numai al Tău. Mâncând, crezi că te supără blăcomia și îmi pedepsi în ajunul păcătosul pântec. Pe urmă, că nu-ți place jocul, bucuria. M-a cernit și-am sublumat orice cântec. Tu însă, neîntreruptă bucurie și festine, tu, domnul mare praznic al vieții, ne dai povață. Cine nu îți pătează singur, cine convenim împreună cu tine, te asigurează orice măcătură în adevărata viață. Doamne, inima nu e bună de nici treabă, prea țin tot chef, numai de doar. N-am pus-o la jur, n-am dat la școală, am curțat-o și mi-a rămas în pricepută, goală. Am crescut mereu ca pe prințese, nu stărie nimic, nu coase, nu țese, vorbită se plânge că obosește îndată, inima fără jos, inima răsfățată. Cred că așa trebuie. Poeții să-și poată inima mai presus de greu vieți. Dar iată, acum e plină de toare și nasuri. Stă numai de dragoste. Îmi face doar în capuri. Sare, s-aprinde. O apuc atare că nu-i dau în aerul. Scând la cer, punți peste veacuri. Doamne, eu nu mai simt de somnere. Nu mai simt tu de acum poți. Te aștept. Intră, Doamne,